Fursecuri fragede cu aromă de portocal. 120 de grame de margarină moale se amestecă cu 80 de grame de zahăr, pentru a mixa mai puțin râșniți zahărul. După ce s-au amestecat complet, se adaugă un ou și un vârf de cuțit de sare. Se amestecă din nou până își schimbă textura. Se adaugă prin sită 200 de grame de făină și 5 grame de praf de copt, adică o linguriță. Se adaugă și 30 de ml de aromă de portocal. Aroma folosită de mine aici înlocuiește 2 lingurițe de esență și o linguriță de coajă de portocal. Se amestecă foarte bine și se răstoarnă pe masa înfăinată. Se dă puțin prin făină cât să-l putem manevra, se pune în folie și se dă la congelator pentru un sfert de oră. După un sfert de oră se formează biluțe de cam 15 grame fiecare, care se tăvălesc bine prin zahăr pudră și se bagă la frigider pentru un sfert de oră sau la congelator pentru 5 minute. Se scot de la frigider, se mai dă o dată prin zahăr pudră și se aranjează pe tavă, pe hârtie de copt, cu distanță între ele. Se coc la 180 de grade pentru 10 minute. Aceste fursecuri crăpate sunt ușor de făcut și foarte, foarte fragede. Sper să le încercați. Vă mulțumesc și vă aștept data viitoare. Gătiți cu drag!